Vă îmbrățișez, vă mulțumesc din suflet că ați ales să mă urmăriți și aici pe YouTube și în cazul în care nu v-ați abonat, vă rog să o faceți pentru că am o echipă cu care lucrez și care mi-atrage de fiecare dată atenția și îmi spune destul nu le spui oamenilor să se aboneze. Ba, vă spun, uitați, aici jos e un butonel, cred că pe aici pe undeva, dați subscribe, vă rog, că după aia am ședință și sunt trasă la răspundere de colegii mei, practic. Sper că sunteți bine, sănătoși, sper că podcastul de astăzi vă găsește într-o perioadă bună a vieții și dacă cumva nu traversați cea mai minunată perioadă, atunci gândul că este doar o perioadă și nu o să fie toată viața așa ar trebui să vă dea putere să mergeți înainte, că oricum înapoi niciunul nu poate să meargă. Ediția de astăzi este una super interesantă. Zic de 3 ori super pentru că vă rog să mă credeți, chiar este super interesantă. Eu sunt fascinată de zona asta a astrologiei și am zis să o iau așa ușurel pentru că vine acum, luna iunie, când cei mai mulți și-au făcut deja planuri de vacanță, dar nu toți, mai sunt unii care nu știu ce o să facă, practic, unde o să meargă, cum o să meargă și atunci m-am gândit că trebuie să luăm aceste decizii și în raport de zile bune pentru deplasări și în raport de zile mai puțin bune pentru luat tot felul de decizii. Așa că, sunteți pregătiți? Invitata mea de astăzi este una pe care o vedeți în foarte multe locuri, la foarte multe posturi de televiziune, care primește foarte multe reacții din partea oamenilor în ideea că Nicoleta, ce spui tu, așa e, mi s-a întâmplat. Am văzut asta și am trăit și eu pe propria piele. Vreau să-i fac așa o scurtă prezentare, pentru că am văzut pe site-ul ei că este specializată în astrologie occidentală, astrologie chineză, feng shui, numerologie. Dragilor, Nicoleta Ghiriș e aici. Te îmbrățișez, am vrut să le zic pe toate, pentru că mie mi se pare senzațional să știi atâtea din atâtea zone. Da, consider că vă îmbrățișez și eu că am ajuns la voi într-un final și chiar mă bucur foarte mult că sunt alături de tine și să povestim aici, într-adevăr, chiar să le aducem, poate, oamenilor mai multă cunoaștere în zona asta și ce voiam să spun este că, într-adevăr, sunt multe specializări acolo pentru că îmi place să văd lucrurile holistic, îmi place să le privesc holistic. Îți explicam și înainte de a intra în emisie că în momentul în care noi privim doar într-o bucățică, într-o anumită astrologie sau doar în numerologie, vedem o bucățică dintr-un puzzle și atunci ar trebui cumva să vedem așa the big picture, știi cum zice americanul, și ar trebui să vedem așa o imagine de ansamblu. O să ne aducă mult mai multe inputuri decât dacă am privi într-o singură direcție. Și atunci de aici și specializările respective, pentru că îmi sunt foarte dragi și tu știi foarte bine că mi-e dragă astrologia chineză. O să vreau să profit de fiecare specializare în parte la un moment dat, așa că îți adresez de acum invitații pentru alte podcasturi. Astăzi, în schimb, vreau să vedem cum stau lucrurile în luna ce urmează. Pentru fiecare zodie în parte, perspectivă văzută prin prisma zodiacului chinezesc. Da, astrologiei chineze. Astrologia chineză și probabil multă lume care ne observă astăzi și ne vede, probabil știe deja ce zodie este în astrologia chineză. Dacă nu, îi invit și la mine pe site, pe nicoletaghirish.ro, dar și de asemenea pe Google să își verifice anul nașterii în care s-au născut și să observe acolo ce zodie sunt. Eu sunt indusă în eroare cu anul nașterii, pentru că eu până să te întâlnesc am crezut toată viața că sunt un săgetător șobolan și când colo eram de un săgetător câine. Da. Trebuie verificat și trebuie verificată, îi atenționez pe cei care ne urmăresc, că trebuie verificată și ziua și luna în care ne-am născut, pentru că în zodiacul chinezesc, la început de an, în ianuarie, în februarie, în general sfârșit de ianuarie, început de februarie, se schimbă noul an chinezesc și atunci există tabele pe internet să vedem și chiar îi rog să specifice așa în Google data lor de naștere și cu anul ce sunt în zodiacul chinezesc și ei încep să deruleze acolo și să urmărească care este zodia, pentru că altfel sunt, exact cum spuneai tu, induși. Ești indus în eroare și te miri de ce nu se potrivește și ajung să nu mai crezi în horoscop. Exact, da. Aici o să discutăm despre astrologie cumva, să vedem că lumea privește, și un horoscop este undeva general.
Și atunci când te duci, ai văzut când ai venit la astrolog, așa, acolo este ghidul tău de viață, acolo cumva urmărim... O să vreau să vorbim la un moment dat în următorul podcast despre ghidul de viață, despre cât de important este să-ți cunoști harta vieții, ce ți-e scris, cum ți-e scris, pentru că așa poți să îți dai seama ce carieră ți se potrivește, ce abilități ai, ce nu ți se potrivește, ca să nu mai mergi buimac pe diverse drumuri. Abia aștept să vorbim despre acest amănunt. Hai să ne întoarcem la horoscop și să o luăm cu prima zodie. Da, mai întâi o să vreau să spun așa, o imagine de ansamblu pentru iunie, da? a lunii, însă undeva o să-ți explic, începe între 19 mai, deci deja suntem în cadrul acestei energii, și 18 iunie. Despre această perioadă vorbim, iar apoi în viitor o să vorbim și despre următoarea perioadă. Este o perioadă a șarpelui de foc, pentru că fiecare perioadă este destinată anumite zodii din zodiacul chinezesc, pentru că avem șarpe de foc și șarpele este o zodie de foc, avem acolo anumite nemulțumiri ce pot mocni cumva în interiorul nostru. Și toate, ați văzut, deja cred că sunt deja anumite nemulțumiri care sunt adresate astăzi, cred că nu se face școală, din câte știu. Și exact despre aceste nemulțumiri, vezi, nemulțumirile cumva mocnesc acolo și toate energiile luna aceasta sunt la intensitate maximă. Energia centrală însă este o energie de probleme și ghinioane, chiar și în zona asta de dragoste și învățătură. Și atunci ce aș vrea să-i sfătuiesc pe cei care ne văd, să evite centrul casei lor sau centrul business-ului lor, unde au birourile, da? Să nu petreacă acolo timp să facă negocieri. Uite, pe cei care negociază acum pentru învățământ, i-aș sfătui să nu stea cumva în centru camerei respective să se poartă negocierile, nu știu cum se poartă acolo la guvern, însă undeva ar trebui cumva să fim apărați de această energie acolo. I-aș sfătui să încerce să pună în mijloc, uite, dacă așa, să avem un covor gri sau un covor alb în mijloc, ca să ne apere luna aceasta de aceste energii. Culorile pentru luna asta? Ale centrului casei, atenție, nu ale noastre. Imediat o să vorbim despre culorile fiecărei zodii în parte. Pentru șobolan, începem cu șobolanul, care ziceai tu că ești așa. Eu credeam că sunt, da? Nu ești acolo. Pentru șobolani, o lună de succes. Uite ce frumos, un noroc mare în carieră pentru ei luna aceasta, o combinație lunară care se spune în astrologia chineză este suma 10 și atunci o să le aducă mult noroc acolo. Culori de metal și apă pentru ei. Ce sunt astea? Sunt culorile metal alb-gri, auriu-argintiu sau metale, de exemplu, să poarte doamnele, dar și domnii. Ceasurile de metal, da, o să-i ajute. Și apa, negru, albastru, violet care bate către albastru, apa o să-i ajute foarte mult să potențeze succesul. Pentru bivol cu o energie de prosperitate luna aceasta și câștig, trebuie să capteze orice formă de venit care vine către ei, susținere mai mare din partea, nu știu, a profesorilor, cei care sunt, că eu mereu menționez acest amănunt, am un copil bivol și atunci mă interesează foarte tare în luna respectivă, chiar o întreb câte examene ai, ce se întâmplă asta, în perioada asta, pentru că clar este energie de succes acolo pentru ei. Culorile de foc și pământ, focul, culorile de roșu, roz, portocaliu, cărămiziu, iar pământul crem, bej, maro, galben, foarte benefice, mai ales pe zona de sănătate pentru ei. Tigru, tot așa și ei cu o energie de aceasta de câștiguri, mai ales pe plan de învățătură, examene, la fel, se poate reitera la ei, în schimb, o pedeapsă pe nedrept. Adică, efectiv, sunt omul nepotrivit la locul nepotrivit, la timpul nepotrivit. Este bine să aibă suport de la câine, uite ce frumos, și culorile tot așa de foc și pământ, le-am mai menționat și la ei. Pentru iepure, cu o energie acolo de dispute, de ceartă. Ce-i sfătuiesc pe dragii nativi iepuri? Să nu susțină sus și tare părerile luna aceasta, pentru că nu o să facă absolut nimic minunat în această zonă. Nu este luna în care să susțină punctele de vedere. Iepurii care sunt în politică pot întâmpina probleme. Da.
nativii iepuri. Nu sunt vulpile în politică sau Nu știu, iepurii, da, vulpi n-avem în zodiacul chinezesc, dar iepuri avem. Și atunci și sunt convinsă că sunt și în politică la noi o grămadă de nativi iepuri. Atenție la procese la ei, culorile de metal foarte benefice și ar trebui să poarte, ți-am spus, metale. Susținere tot așa de la nativul câinei, să vezi că nativii câine o să susțină foarte mulți din zodiac. Și uite tu, câinele, prin acest podcast, o să susții acest nativ dacă se uită și te urmăresc. Următorul invitat să-l întrebi, ești iepure? Și să știi că, uite, un domn, tot așa, care este din politică, m-a urmărit într-un podcast la radio. Și chiar a ajuns la mine, vreau să spun, da, i-a spus soției, trebuie să mă duc la această doamnă, vreau să vorbesc cu dumneaei, pentru că eu în podcastul respectiv am și spus, nu veniți la mine în mod special. De ce nu chem oamenii la mine? Nu trebuie să vină la mine, atenție, vii, te duci acolo unde simți că trebuie să ajungi și acolo să sperăm că primești informațiile necesare. Și atunci el a venit la mine și este un om din politică, uite, și este interesat să vadă cum se derulează viața lui în continuare. Foarte încântat, am rămas în conexiune. Da, dragonii. Dragonii cu o energie de învățătură și iubire asupra lor, o lună extrem de benefică în zona aceasta. Pot fi cu persoana iubită, pot rezolva dispute acolo, pot purta discuții spirituale iarăși în luna aceasta, asista la evoluția lor, poate uite o să caute un astrolog sau în orice tip de terapeut, cursuri importante și revelatoare asupra lor luna aceasta. Un stres emoțional iarăși datorat relațiilor de familie. Ei oricum anul ăsta trebuie, eu mereu le spun, când întâlnesc un dragon, spun să-și muște limba anul ăsta, pentru că este anul în care ei nu trebuie să se certe în mod special. Culorile de apă de maximă susținere, adică negru, albastru, violet, care este albăstrui. Șarpele, la ei este luna lor, cum ar veni, și toată lumea spune, păi uite, când ajung în luna mea sau uite când ajung în anul meu, adică an de șarpe sau așa, ar trebui să meargă mai bine. Nu e tot timpul așa. Și atunci șerpii ar trebui să se ferească de pedepse pe nedrept. Adică tot așa, să-l vorbească lumea de rău pe când el nu este, nu știu, nu este neapărat vinovat acolo. Știi cum un profesor drag mie ne-a învățat cum șerpii sunt ca animale, ai văzut că ei scot acolo limba, dar el, ai senzația că vrea să te muște, dar de fapt el sesizează, vrea să știe cum este ambientul, cum este aerul, este frig, este rece, este cald, da? Și atunci să vezi foarte mulți șerpi care ei vorbesc foarte multe chestii și sunt prost interpretați pentru că ei vor de fapt să spună anumite lucruri și până la urmă ajung ceilalți să creadă altceva. De asemenea, mai multă înțelegere din partea partenerului pot avea ei, suport dacă fac cursuri luna aceasta sau inițiază anumite cursuri și o să vorbim și despre un curs pe care eu vreau să-l inițiez luna aceasta. Pot fi, cum am spus, anumite cuvinte îi pot răni, cuvinte aruncate fără rost, iar culorile de apă și susținerea de la nativii bivol pentru ei. Culorile de apă, am mai spus, negru, albastru, da? Tigru. Despre tigru am spus. Acum plecăm mai departe la următoarea zodie. Asta specificam, că asta vreau să spun despre tigru, că tigrii, la fel ai văzut ca și șerpii, sunt pedepsiți pe nedrept și atunci o să mai regăsim încă 2 zodii mai departe. Calul. Pentru cai, o energie de multiplicare venituri, câștiguri mai mari și o poziție mai bună în carieră. Noi oportunități vin către ei, noroc de bani, dar atenție la conflicte între generații, s-ar putea să se certe cu părinții. Culorile de pământ de ajutor pentru ei, deci crem, bej, maro, galben, și ajutor iarăși de la nativul câine. Deci ia uite câți oameni ajungi tu prin podcastul ăsta astăzi, da? Hai, Doamne! Așa, oaia sau capra, stres în căsătorie pentru ei luna aceasta, o lună în care ei energetic s-ar putea să se simtă mai jos și ar trebui, eu mereu îi invit pe ei, uite, și pe nativii maimuță, o să vorbim și despre ei imediat, la spital, să se ducă să se controleze.
O doamnă la un moment dat într-un podcast îmi scria un mesaj: păi de ce ne trimiteți la spital? Ne trimiteți către terapii alternative, către altceva. Eu prima oară te trimit la spital ca să vezi despre ce este vorba și după aia vedem despre ce terapii ne îndreptăm. Însă este o lună în care trebuie să fii atenți la sănătatea lor. O energie iarăși de dispute maritale. Ei s-ar putea să somatizeze foarte mult luna aceasta pentru că nu se înțeleg într-o anumită relație și s-ar putea să se simtă mai rău. Culorile de metal, alb, cum am zis, gri, da, îi ajută, și ajutor de la mistreț. Pentru maimuță, da? Maimuța, ai văzut că spuneam, șarpe, tigru, da? Maimuța iarăși pedepsită pe nedrept luna aceasta. Interpretată, îi sunt interpretate poate cuvintele, mai ales în planul acesta relațional și cu partenerul pe care îl are. Omul, cum am mai zis, nepotrivit la locul nepotrivit se poate regăsi. Atenție, luna aceasta, culorile de metal, iarăși foarte benefice pentru ei și o să fie susținuți, uite, de nativul șobolan, care o duce foarte bine luna aceasta. Pentru mai departe avem nativii, după maimuță avem nativul cocoș. Nativul cocoș care ar trebui să fie atenți la aparatul respirator. Și uite, mai am un copil care este și el cocoș și care deja recunosc că a început să dea semne, că nu se mai simte chiar atât de bine. Accidentări, agresivitate, oricum pentru dar nu neapărat. Ideea este că ar trebui să fim foarte atenți la accidentări, pentru că este acolo o energie care ne predispune, da, către atacuri directe. Chiar aseară, ca să-ți dau un exemplu, era cu mine și s-a tăiat. Deci tăieturi, de să fii atent și la copii, mai ales copiii cocoși, dar și la adulți. Da? Este vorba de cum circulă, cum merg, da, cu mașina, să fii atenți la orice tipologie de accidentări. Deci atenție la neatenție. Da, exact. Mult mai atenți decât ceilalți. Culorile de apă, albastru, negru, cum am mai spus. Uite, pe copii nu putem să-i îmbrăcăm în negru pe toți, dar în albastru putem să-i îmbrăcăm. Ajutor de la nativul șarpe, este luna în care, oricum șarpele este așa și luna îi conferă ajutor, doar că, adică ceva de genul, tăietura nu o să fie foarte adâncă, că așa a fost și la fata mea, dar tot s-a tăiat și tot a plâns acolo. Șarpe? Eu sunt șarpe, da, eu sunt șarpe și foarte frumos la mine în casă, însă o să povestim despre acest amănânt în zodiacul chinezesc, foarte interesant, în momentul în care noi avem în familie, de exemplu, eu sunt șarpe, copilul meu este, un copil este bivol și celălalt este cocoș. Deci suntem într-un triunghi de alianță, așa se numesc aceste triunghiuri și este foarte tare să ai așa ceva în casa ta, însă în momentul în care unul dintre ei are o lună mai dificilă, să știi că preiau ceilalți energiile. Adică e posibil să ne îmbolnăvim noi pentru ca celălalt să fie salvat. Oricare ar fi, adică când sunt eu atacată copiii mei. Da, deci cumva te ajută energetic și aceste zodii care sunt în prejurul tău și sunt în triunghiul tău de alianță. Mai departe avem câinele, am ajuns la tine, pot întâmpina anumite obstacole financiare luna aceasta. Asta înseamnă și cheltuieli, atenție, deci cheltuieli pe care nu le preconizai sau... Deci preconizezi niște super cheltuieli, dacă mai sunt și unele neplanificate. Așa sau așa, dar în schimb primești, e foarte interesant că primești ajutor, poate începe lumea să-ți eșaloneze anumite cheltuieli și anumite așa, deci cumva simți un ajutor acolo, din divin, de undeva. Pare totul negru și deodată a venit persoana salvatoare. Eu am învățat că banii sunt făcuți să circule. Așa este un circuit al banilor în natură, deci trebuie să dai ca să și primești, da? Deci există circuitul și nu trebuie să dai foarte mult, că după aia iară se blochează, nu trebuie să ții foarte mult, să fii zgârcit și iară se blochează. Deci, e adevărat asta că trebuie să dai cu stânga, mâinile și cu nu știu ce, asta a rămas din popor, dar să știi că foarte multe
pilde din popor chiar își regăsesc cumva științific acolo, își regăsesc cumva explicația, Eu știi? fac o paranteză referitor la poveștile astea din popor, dacă vrei poți să bei puțină apă, că există niște superstiții, nu știu dacă doar în Oltenia sau în general. De exemplu, dacă îți pică furculița pe jos, îți intră o femeie în casă, dacă îți cade cuțitul pe jos, îți intră un bărbat în casă. Da. De anul nou trebuie să ai grijă ca primul om care intră în casă să fie bărbat și dacă e și brunet e și mai bine. Deci dacă ați vedea ce selecție fac când e anul nou sau dacă au trecut primele zile din anul următor, eu... Da, uite, poți să faci... Să-mi spune, vin la tine, zic, nu, stai că n-a intrat încă niciun bărbat. Păi, uite, poți să facem un podcast pe tema asta, pentru că lumea... Pe superstiții sau pe da, vorbe din pe popor, superstiții, da, dar pe superstiții undeva, poate, uite, ai și invitați care dau niște explicații, cumva științifice la... Astea sunt adevărate, Da, că furculița așa și este. cuțitul al meu Ionescu mai râde de mine, zicea, dar numai la Oltenie, banabil. Dar zic, uite, vezi cine sună la poartă, poftim, că e adevărat. Da, uite, avea avut noroc anul ăsta și a intrat un bărbat, da. Deci ca atare... Dar ce să zic, normal că trăim aici și folclorul nostru este super bogat într-o grămadă de informații, dar mie îmi sunt foarte dragi unele dintre ele, pentru că, uite, sunt și adevărate. Și atunci, da. Revenim la câine. Revenim la câine. Te-am întrerupt fix la mine. Și problemă. Așa, deci ajutor. Ajutor divin, ajutor din toate direcțiile. Slavă Domnului. Dar aici un ajutor și de la nativul cal. De exemplu, poate cunoști nativi cai în jurul tău. Bun, și atunci stai mai aproape, stai în apropierea lor. Mistrețul. Asta a fost tot? Da, asta a fost tot. Îmi cer scuze, am exclusivitate aici. Mai vreau ceva la câine, zi. Asta a fost tot momentan. Deci... Când ne faci, e ok luna iunie pentru călătorii sau... Da, e ok. Păi o să cheltuiești mai mulți bani, înțelegi, dacă pleci până pe 18, da? Pentru că perioada pe care noi o discutăm a început pe 19 și se termină pe 18 iunie. Pleci până pe 18? Nu mi-a făcut niciun plan, că urma să mi-l fac în funcție de ce îmi spuneai tu. Păi aș prefera să dai tu banii acolo decât să-ți ia universul. Eu mereu spun, adică mai degrabă, de exemplu, într-o anumită perioadă în care există anumite predispoziții, te duci tu acolo și cheltuiești bani, te duci tu acolo, uite cum îi sfătuiesc anul acesta pe nativii bivol și tigru, care au o energie de pierderi tot anul peste ei, ar trebui să cheltuiască ei banul respectiv, decât să aștepte să ia universul de acolo. Și cumva nu e ca un truc dar energia oricum e de pierdere, energia oricum este de a pierde banii respectiv, măcar îi pierzi cu folos, măcar îți iei ce trebuie. Da. Bun, am reținut asta, o să reevaluez cheltuielile. Așa, la fel și mistrețul, da, s-ar putea să întâmple anumite obstacole la bani și iarăși ei o pedeapsă pe nedrept. Uite, cealaltă zodie care la fel se poate regăsi în momentul potrivit, la timpul nepotrivit, la timpul nepotrivit. Și culorile de metal, iarăși, îi ajută foarte mult, alb, gri. Uite, să porți multe metale, tu ai acum metale pe tine și luna aceasta. Ei se regăsesc în luna opusă lor. Șarpele întotdeauna va fi în opoziția lor, îi va scoate mereu din zona de confort și atunci ei cumva vor ieși din zona de confort, uite, prin cheltuielile pe care trebuie să le facă, dar îi sfătuiesc să se ducă ei să facă anumite cheltuieli și ar trebui să fie ajutați de către tigrii luna aceasta, pentru că ei au o lună de câștiguri și atunci îi ajută clar energetic. Și am terminat, sunt ultimele, zodii. Există vreo 2-3 ori omul potrivit la locul nepotrivit și aș vrea să spun așa că eu am impresia că noi ne raportăm la timp în funcție de interes, respectiv. Dacă suntem într-o situație unde avem noroc, zice, am pus omul potrivit la locul potrivit. Dacă s-a întâmplat ceva nasol, omul nepotrivit la locul nepotrivit, ghinion. Dar tu știi cum e și astrologic, noi dăm vina mereu pe Mercur retrograd. Mie îmi place asta cu Mercur retrograd, a ajuns un leitmotiv și îmi place mult când colegii mei, unii dintre colegii mei spun, gata, de acum este vina voastră, a intrat în direct, hai. S-a de treabă cu Mercur retrograd? Păi da, deci el retrogradează pe parcursul anului de mai multe ori. Și acum în ce perioadă suntem? Acum suntem într-o perioadă în care Mercur nu mai este retrograd. Deja merge în sens direct. Mă bucur, dar tocmai mi-am amintit că pierd bani, deci nu e nimic. Dar pe o parte câștigi pe alta. Da, exact. Dar important este să
înțelegem cum trebuie să facem lucrurile, uite, să fim atenți la anumite predispoziții pe care noi le avem și să începem să jonglăm cu ele, pentru că de asta mereu explic și de asta, uite, lunar am podcastul, nu știu dacă pot să spun așa, la Gold FM cu Jessie Bane și mi-este tare dragă pentru că a înțeles că de fapt trebuie să-și avertizeze cei care o ascultă, să-i avertizeze cum că vine o anumită lună, o anumită încărcătură energetică în astrologia chineză și a rămas fidelă acestui zodiac. Mulți dintre cei care, nu știu, ne ascultă sunt mult mai pliați pe astrologia vestică, pentru că e cea mai cunoscută, să zic așa, cea occidentală la noi, însă ai să vezi că din ce în ce mai mult oamenii o să fie aplecați și către cea chineză, pentru că, cum ți-am zis, trebuie să ne uităm cumva holistic, adică ai să verifici și acolo și ai să verifici și acolo. Și eu compar că sunt, cel puțin din punctul meu de vedere, sunt mult mai multe elemente care se potrivesc preluate din astrologia asta chineză. Aș vrea să te întreb, pentru că mai devreme mi-ai spus despre zodiile care sunt supuse unor perioade tensionate, despre cum ar trebui să stea în centrul casei și să aibă covoare albe sau gri, am reținut asta. Luna aceasta, doar luna asta. Spune-mi ce ar trebui să mai știm despre luna iunie, nu știu, poate sunt niște culori benefice la modul general. Culorile benefice, ai văzut că le-am explicat la fiecare, deci nu prea putem să generalizăm. Deci nu există să spui culoarea lunii este magenta. Da, păi putem să spunem culoarea lunii pentru că ne uităm, de exemplu, în centrul caselor noastre, dar trebuie să știm ce să facem cu culoarea respectivă, nu neapărat să ne îmbrăcăm noi cu ea. Pentru că ai văzut că fiecare dintre noi este ajutat de o altă tipologie de culoare în funcție de energiile care sunt asupra lui. Deci nu prea putem să unificăm așa. Dar partea asta cu culorile și cu metalele merge așa la modul general sau până și astea sunt particular în funcție de locul în care te-ai născut, ziua în care te-ai născut? În momentul în care noi facem harta astrologică în astrologia chineză și tu știi cât de importantă este această hartă, acolo vedem, de fapt, care sunt culorile benefice și mai puțin benefice ale tale personale, pentru că o anumită culoare te propulsează mai mult, o anumită culoare ți aduce, nu știu, îți ia din energie și tu zici, păi m-a secătuit toată lumea pe care am întâlnit-o de energie, dar de fapt tu porți culoarea care este tare nefavorabilă hărții tale, da, apropiei hărți. Deci trebuie să știm că există așa ceva în hărțile noastre și tu mai știi că în astrologia chineză există, că mai ții minte că am discutat despre direcții, că imediat cum ne-am poziționat aici, eu imediat m-am uitat să văd cum se uită poziționată pe busolă, da, busola de pe telefon, cu toții o avem, cum sunt eu poziționată, spre ce direcție, deci ce am în fața mea, de unde vine fluxul energetic și mă ajută, mă încarcă și la fel te-am întrebat pe tine, spune-mi, Octavia, cum stai? Cândva că direcția mea este alta, nu cea pe care stau, dar dacă mă vedeți așa un pic mai chinuit aici pe acest datorită faptului că a venit și mi-a zis, stai mă că nu stai bine, uite așa, uite astăzi, dacă ne vedeați mai devreme cum ne aranjam pe aici postile cu busola. Da, sunt extrem de importante, pentru că, uite, direcțiile noastre, din direcția noastră și uite o să povestim în momentul în care o să vin pentru podcastul despre astrologie, o să povestim acolo cât de important este cum se amplifică energia în momentul în care stau către direcția mea de succes. Și oamenii ar trebui să-și cunoască direcțiile, pentru că dacă, de exemplu, să zicem că tu ai o viață și în viața respectivă, nu știu, dorești să obții foarte multe lucruri și să știi că mulți dintre clienții mei i-am găsit în poziții foarte, în pozițiile malefice ale hărții, poziții în care vorbim despre, ca să înțeleagă lumea, vorbim despre direcții, da? Nord-vest, vest, sud-vest, da? Pe care le regăsim pe busolă. Și am regăsit dormind către direcții, da? Extrem de malefice ale lor, da? Deci efectiv cu capul, creștetul capului către direcția respectivă. Și începe să nu-ți mai meargă bine și tu nu știi, ești total nemulțumit, ceva așa, cu toate că viața ta este îndestulată, totul este în ordine, să zicem așa, dacă privim din afară, însă cumva acolo ceva se întâmplă, se petrece energetic și tu începi să nu mai fii cum trebuie. Deci exact aceste direcții extraordinar de importante, de asta spuneam despre ghidul de viață, abia aștept să vorbim despre el. Nico, îți mulțumesc mult de tot. Asta a fost tot pentru astăzi. Am vrut așa să fie scurt și la obiect, ca să aveți câteva idei despre luna asta iunie și poate să vă setați niște obiective în funcție de
informațiile din zodiacul chinezesc, dacă, desigur, aveți încredere în el. Rolul meu oricum este acela de a vă aduce tot timpul prin prisma invitațiilor mei informații care să vă facă viața și mai ușoară și mai frumoasă și să vă ajute să luați cele mai bune decizii, încât seara când puneți capul pe pernă să ziceți sunt cu un pas mai aproape de a fi cea mai bună varianta mea. Îți mulțumesc mult de tot pentru prezență, vă îmbrățișez, ne vedem săptămâna viitoare!